Legumicultorii vor beneficia de anul acesta de o nouă linie de finanțare. Prin intervenția de 16 fermierii din sectorul de legume și sau cartofi vor putea beneficia de finanțări de la 300.000 de euro, 500.000 de euro sau chiar 2 milioane de euro în funcție de investițiile pe care vor să le realizeze în fermă. Conform ultimelor informații din interiorul MADR, linia de finanțare de 16 ar urma să fie lansată în luna aprilie a acestui an. Potrivit fișei intervenției DR16 din Planul Național Strategic, intensitatea sprijinului din fonduri europene va fi de 65%, iar plafoanele financiare sunt următoarele: 2 milioane de euro per proiect pentru proiectele de investiții complexe, 300.000 de euro per proiect pentru proiectele care vizează simpla achiziție de utilaje și echipamente agricole, 500.000 de euro per proiect pentru proiectele care vizează achiziția utilajelor pentru cartofi achiziționate de formele asociative. Bugetul total alocat pentru intervenția DR16 este de aproximativ 150 de milioane de euro. Linia de finanțare a fost discutată la cea mai recentă întâlnire a ministrului Florin Barbu cu reprezentanții Uniunii Salvăm Țăranul Român, luându-se în considerare lansarea acesteia în luna aprilie 2024.